Bună seara! Bună seara! Seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara și bine ne-am regăsit la primul webinar al Casei Corpului Didactic din acest an școlar, organizat împreună cu prietenii și partenerii de la Proiectul Merito, cu partenerii de la Eduvit și Provocarte. Mulțumim că sunteți în seara aceasta cu noi. Mulțumim și invitațiilor contributori din această seară că sunt cu noi. În această seară vă invităm la un dialog despre cărțile copilăriei. Din tot acest webinar, ne-ar plăcea ca la sfârșit să luați provocarea noastră, care invită absolut pe oricine, pe orice școală, din orice județ, din absolut orice colț al țării, să fie parte din surpriza și din provocarea pe care noi o adresăm în această seară. Dar până la a vă provoca, vreau să vă prezint invitații din această seară și să vă spun că în acest webinar, cu totul și cu totul inedit, ne bucurăm să avem alături de noi pe Ana Maria Blenche, cofondatoare și facilitatoare Eduvit. Bine ai venit, Ana! V-am găsit, mulțumesc pentru invitație! Mulțumesc că ești cu noi! Pe Diana Cătălina Popa, profesoară de limba și literatura română la Colegiul Național Vasile Alexandrii din Galați. Mulțumesc, Diana, că ți-ai făcut timp să fii cu noi! Bună seara, bine v-am găsit! Sper să ne placă și să ne bucurăm de discuția asta despre cărți în seara. Eu sunt convinsă că va fi așa. Îi mulțumim că este cu noi Mirela Ispiță, profesoară pentru învățământul primar în Bacău, fondatoarea Provocarte și facilitatoare Eduvit. Mulțumesc, Mirela, că ești alături de noi. Salutare! Mi-aș dori cutremurul pe care îl facem noi în țară prin Provocarte să fie mult mai mare decât ce am trăit acum câteva momente împreună. Așa, sunt convinsă că așa va fi. Și pe Alec Blenche, care nu mai are nevoie de nicio prezentare și totuși vă spun că este prozator și cofondator Eduvit. Bine ai venit, Alec! Bună seara! Mulțumesc pentru acest eveniment din nou! Bună seara din nou și mulțumesc că ești cu noi! În această seară vă spuneam că este un webinar inedit. Inedite sunt și condițiile în care desfășurăm webinarul nostru și aș vrea să vă rog și să vă sugerez să trimitem un gând cu toții împreună, să trimitem un gând de compasiune și de putere și de curaj colegilor noștri din județul Galați și din județul Vaslui, din localitățile afectate de inundațiile care tocmai ce au avut loc în weekend, să vă spunem că ne gândim la ei și le transmitem putere, curaj și ajutor, nu numai fizic, ci și moral. De asemenea, vă invit pe toți să urmăriți paginile de Facebook și știrile de pe paginile școlilor care sunt afectate și să știți că în spatele acelor pagini se află elevi, părinți și colegi de noștri, profesori, care sunt cu totul și cu totul într-o situație specială, cu adevărat specială în aceste zile. Mulțumesc pentru îngăduința cu care m-ați ascultat până acum și aș vrea să începem webinarul nostru și să-i dăm cuvântul lui Alec Blenche, pe care îl rog să ne spună: Alec, de ce sunt interesante poveștile? De ce poveștile ne fac să stăm așa cu gura căscată și să ascultăm ce se întâmplă mai departe și să vrem să nu se mai termine niciodată?
pentru că știm că momentul în care noi ascultăm povești este identic cu acela al șeicului din cele o mie și una de nopți, care a stat așa și a ascultat poveștile Șeherezadei, în așa fel încât i-a cruțat viața. De ce sunt salvatoare de vieți poveștile? Uite, Doina, în primul rând, mulțumesc pentru invitație, mulțumesc pentru că ați creat contextul favorabil de a organiza un eveniment despre lectură, despre cărți. Mi se pare fundamental să construim cât mai multe astfel de contexte în care se vorbească despre lectură. Și vorbeai mai devreme despre ce se întâmplă în regiunea voastră acolo. Este un context care generează povești. Și este un context care poate fi ajutat prin povești. Poveștile ne ajută să supraviețuim, ne ajută să înțelegem lumea în care trăim. Și în momentul în care noi suntem conectați la acest flux interminabil de povești, pentru că trăim într-o mare de povești, asta e realitatea noastră. Tot divertismentul de care avem parte și tot ce se întâmplă în jurul nostru se bazează pe povești. Că sunt cărți, că sunt filme, că sunt emisiuni TV, că este sport, că este o bârfă cu un prieten, că este o petrecere la care mergi, spunem și ascultăm povești. Și asta spun că ce se întâmplă acolo generează foarte multe povești, povești de viață, povești de supraviețuire, povești de determinare, de prietenie, de colaborare, oameni care se ajută, se înfrățesc, chit că de la distanță, trimit gânduri frumoase și așa mai departe. În momentul în care noi reușim să cristalizăm aceste învățăminte și să-i ajutăm pe copii să înțeleagă că astea sunt lucrurile cele mai importante, că într-un moment de genul ăsta mai puțin contează altceva. Contează caracterul nostru și felul în care putem să ne ajutăm unii pe alții. Iar poveștile sunt ceea ce ne ajută cel mai ușor, sunt vehiculul care transportă cel mai ușor această informație. Vreau să încep micul meu discurs prin a spune o scurtă poveste, să vedeți cât de mult poate să impacteze o poveste și sunt sigur că și mâine, și poimine, și peste o lună, și poate și de anul nou, o să vă aduceți aminte această poveste. Pentru că povestea are un impact emoțional atât de puternic încât te face să te schimbi, te face să te trezești, te face să te transformi și te face să iei acțiune, pur și simplu. De multe ori, după ce ai ascultat o poveste a unui om care a reușit, care și-a depășit limitele, sau ai văzut un film inspirațional, sau ai auzit pur și simplu o întâmplare, te scuturi și vrei să mergi mai departe. Și aici stă secretul poveștilor în a ne ajuta să supraviețuim, să creștem, să devenim mai buni, să învățăm unii de la alții, să nu trebuiască să ne dăm toți cu capul de prag. Putem să învățăm din povești, putem să învățăm din experiențele celorlalți. Și în felul ăsta să putem să evoluăm în mod normal, cât mai repede și cât mai frumos. Povestea e în felul foarte scurt. Poate unii dintre voi știți, dar o poveste cu impact. Povestea despre doi frați, o fetiță care este bolnavă și este într-un spital și are o boală rară, iar singurul lucru care poate să o salveze este sângele fratelui ei mai mic. Și medicul vine către băiețel și îi spune: uite, dragul, o să avem nevoie de sângele tău pentru a salva viața surorii tale. După ce cere permisiunea părinților, iar băiețelul, bineînțeles, o iubea foarte mult și zice: sigur, ce trebuie să fac? Și zice: uite, te întinzi aici pe patul acesta și eu o să iau acest ac și o să bag în vena ta și o să iau sângele și o să trec către sora ta. Și băiețelul se pune acolo pe pat și se întinde și se uită către sora lui, care este palidă și bolnăvicioasă și are un ten și lipsă de energie, și așteaptă și sângele lui trece către sora lui și așteaptă și așteaptă și așteaptă și la un moment dat el simte că este frig. Și doctorul vine lângă el și îl întreabă: domnul doctor, acum e momentul în care o să mor? Băiețelul credea că această acțiune de a da sângele sorei lui implică moartea lui. El deja făcuse un pact cu el de sacrificiu suprem să salveze viața surorei lui. Și în acel moment, întreaga sală, medici, părinți, pacienți care mai erau acolo și au dat seama cum un astfel de copilaș simplu, un suflet aparent mărunt, este mai mare decât întreaga cameră. E, o poveste scurtă, cu impact emoțional, cu un mesaj puternic, care o să ne rămână în suflet și dragilor care sunteți aici și priviți, și mă bucur că sunteți în număr mare.
Gândiți-vă peste câteva zile dacă vă mai aduceți aminte această poveste. Sau dacă simțiți nevoia să o transmiteți mai departe, pentru că ne place să dăm mai departe lucruri importante. Sau ne place să dăm mai departe lucruri care ne fac pe noi să părem importanți. Asta e un lucru și mai frumos. Și atunci, poveștile nu o să moară niciodată, atâta vreme cât sunt spuse. Povestea m-a fascinat, recunosc că am mai auzit-o, dar nu uitasem, dar m-a fascinat la fel de mult. Dovadă că poveștile sunt atât Uite, de Polina, interesante. mi-ai ridicat iarăși mingea la fileu. Este incredibil, incredibil. Și uite, gândiți-vă puțin la cartea preferată, la filmul preferat, la povestea preferată. Ați auzit, hai să luăm filmul preferat. L-ai văzut de 100 de ori. Îl mai vezi odată, simți la fel. Plângi când e de plâns, râzi când e de plâns, când e de râs. La fel îți dorești să mănânci mai sănătos, să vorbești mai des cu tatăl tău, că poate o să pățească ceva. Sau... Este incredibil cum ne accesează emoțional o poveste. De fiecare dată, de fiecare dată, din nou și din nou. Este magnific. Încă nu ne dăm seama cât de importantă este puterea poveștii. Și mi-ai amintit prin ce ai povestit și modul în care m-ai făcut să mă simt atunci când am ascultat povestea ta, deja știută, ce sentiment aveam în copilărie când citeam din nou și din nou aceleași cărți, fie că că erau Cireșarii, fie că erau Legendele Olimpului sau cărțile sau cele O mie și una de nopți, le citeam până la tocitul paginilor, efectiv până la tocitul paginilor. Și acum mai am, spre rușinea mea, mai am urmele de magiun pe care le lăsam pe cărți în momentul în care citeam și mai și mâncam. Deci, într-adevăr, sunt fascinante poveștile. Și în afară de toate lucrurile pe care ni le-ai spus, poveștile pot de asemenea să producă efecte și pe termen lung. Deci ele chiar produc efecte pe termen lung. Ele chiar sunt ca un bulgăre de zăpadă care rostogolesc câte o valoare sau câte un principiu și acesta se rostocrește, crește în timp și devine ceva poate grozav de semnificativ, nu numai pentru Definitoriu, tine, da, da, ci definitoriu, și definitoriu, nu numai pentru definitoriu. tine, ci și pentru cei din jurul tău, cei care se molipsesc între ghilimele de la poveștile tale. Un astfel de Da, Alex, spune-te, rog. Vreau, îmi vin idei în cap și am o Da. mie de idei, măcar câteva să mai transmit. Te rog. Una din probleme, pentru că sunt niște probleme, ne întrebăm de ce nu citim mai mult. Și o să vorbească colegele mele, fiecare are lucruri extraordinare de spus. De ce nu citim mai mult? Una dintre probleme este că nu dăm importanță. Avem impresia că poveștile nu sunt importante, sunt doar ceva, hai să-i distrăm pe copii. Dar dacă dăm un mic exemplu, de exemplu, povestea celor trei purceluși. Mi place foarte mult acest exemplu. Toată lumea știe povestea celor trei purceluși, cu cei trei purceluși care au plecat în lume și fiecare și-a făcut o căsuță și unul și-a făcut de paie, celălalt și-a făcut de scânduri, de lemne și cei doi se distrau după aia că au făcut repede, dar cel care și-a făcut din cărămidă. Povestea celor trei purceluși este distractivă, este simplă, este neașteptată, pentru că importanța avem acest element de neașteptat și cu foarte multe elemente de învățare. Adică este atât de educativă și în lucruri atât de importante, dar ni se pare prea simplu și ni se pare, povești, lasă-mă cu poveștile tale. Asta este o barieră, este un lucru care trebuie schimbat în mentalitate pentru că pierdem foarte mult. Pentru că avem acest blocaj, pierdem foarte mult. Și după mine, imediat după mine, eu o să termin repede, o să intre Mirela Spiță, bună prietenă a familiei noastre și un om extraordinar, în special în lumea poveștilor, care a început acest proiect numit Provocarte, noi așa ne-am și cunoscut. Și pentru că destinul este, bineînțeles, foarte bine ordonat. Și sper că acest fir de lectură pe care l-a început Mirela la Bacău să se întindă și cu ajutorul nostru, Doina Tești, un mare suporter, cât mai mult în țară, pentru că nu este greu, nu este greu de făcut și este extrem de important. În momentul în care ne gândim ce putem să facem noi
să ajutăm copiii, să ajutăm lumea în care trăim, să fie mai bine, să trăim mai bine. Hai să facem măcar acest lucru care stă în mâinile noastre, să participăm, de exemplu, într-un astfel de proiect. Sau dacă vreți, puteți să vă interesați mai mult de proiectul nostru Educație prin Virtuți și Povești. Fiecare dintre noi poate să facă lucruri care sunt în jurul lui. Și atunci, dacă fiecare face lucruri care sunt în jurul lui, cu toții putem să facem o transformare extraordinară. Mulțumesc, Alex, și mulțumesc frumos că ai ridicat un pic capacul așa la ce urmează. Într-adevăr, aș vrea să o rog pe Mirela să povestească, să ne spună povestea acestei provocări. Mirela are un proiect grozav și am rugat-o să ne povestească în ce constă proiectul, cum a reușit să îl aducă la nivelul la care l-a adus și să vedem cum putem să-l ducem noi împreună mai departe de aici încolo. Te rog, Mirela. Așa este, provocarea are o poveste, orice poveste are în spate o poveste. Sunt două povești serioase. O poveste începe cu bibliografia. E straniu, ar fi trebuit să o pun la final de prezentare, o pun la început de prezentare, pentru că fără fundamentare științifică, lucrările pe care le facem alături de elevii noștri își pierd din valoare. Sunt câteva studii care îmi sunt foarte dragi și care m-au îndemnat să merg pe acest drum al lecturii, al provocării către lectură. Sunt studii care pun în evidență care este eficiența lecturii versus privitul unui film la televizor și consecințele pe care le are lectura asupra dezvoltării neocortexului. Cea mai dragă, cred că mi este ultima dintre cărți, Efectele micului ecran asupra minții copilului, este o carte pe care o citesc de trei generații cu părinții elevilor mei. Și conving asupra efectului nociv, nu eu de fapt îl conving, ci psihopedagogul și doctorandul care au scris această carte, conving părinții mei asupra efectului nociv pe care îl are televizorul și privitul la televizor asupra minții copilului. Și fac o mică paranteză, îmi place tare mult să merg la Balvan, eu știu, este un resort de 5 stele, elegant, cu un anumit grup țintă și rămân surprinsă că sunt copii de 6 luni care stau în scaun la masă și au device în mână, au tabletă și telefon. Și mă întreb, oare nu știu părinții care este efectul privitului asupra minții copilului? Studiile pe care le aduc pun în evidență faptul că neocortexul pur și simplu își schimbă structura și blochează dezvoltarea intelectului. Care sunt concluziile studiilor? Există clar o incapacitate a elevilor din ziua de astăzi de a citi. Un studiu făcut pe 600 de copii cu vârstă de 9 și 10 ani are următoarea concluzie. Toți elevii au declarat că este mai facil, mai ușor să privească la televizor decât să citească o carte. Ce se întâmplă, de ce este atât de greu? Datorită sau din cauza nedezvoltării normale a neocortexului. Privitul la televizor, privitul către tablete, către device-uri care facilitează atât de mult, este de lejer este pe un părinte să pună în mână un televizor, un calculator, o tabletă, așa încât el să-și vadă de treabă și copilul să fie liniștit acolo. Efectele sunt devastatoare în timp. De ce citesc alături de elevii mei? Tot aceste studii au confirmat faptul că citirea cărților de povești promovează creșterea limbajului, promovează alfabetizarea emergentă și promovează rezultatele pe care le aștept din partea lor cu privire la achizițiile academice. N-aș vrea să stau foarte mult asupra lor, să merg spre câteva 7, e cifră magică, nu? Număr magic. 7 factori care influențează abilitatea cititorului. Și mă duc către vârsta primelor lecturi și țin minte o întâlnire organizată tot de Doina, în care Ana Maria ne spunea că a început să-i citească Emei din pântece, de când era mică. Uite, sunt clare studiile, cu cât vârsta este mai mică, cu atât rezultatele sunt mai spectaculoase. De asemenea, este foarte importantă relația emoțională cu cititorul.
Și profit de imaginea pe care o învățătoare o are în fața copilului. Încă învățătoarea este icoana aceea către care privește copilul și tu nu știi ca doamna, tu nu faci ca doamna, tu nu citești ca doamna. Profit tare mult, le aduc și cărțile pe care le citesc eu acasă și le prezint cărțile și le las să răsfoiască, să mângâie coperta și le arăt în felul acesta că iubesc lectura și că nu este doar o declarație, este și o faptă. Și transmit mesajul pe care autorul mi-l transmite mie, îl modelez și îl transmit către elevii mei, deși au 6 și 7 ani. Ce este foarte importantă? Perseverența lecturii, zi de zi. Și vă aduc dovezi că se poate să citești la școală, zi de zi. Imediat urmează dovezile. Ce este important? Și calitatea textului citit și textul adaptat copiilor. Și mi-aduc acum aminte de o întâlnire de la Râșnov, Festivalul de Film și Istorii, în care unul dintre marii actori ai neamului nostru mărturisea că feciorul lui a citit Eliada undeva pe la 16 ani și a considerat-o, mi-e jenă să vă spun ce a spus, concluzia este, uite ce efecte negative au recomandările nepotrivite de carte. O carte citită la vârsta potrivită face din acea operă o valoare. O carte, aceeași carte citită la o vârstă nepotrivită, face din carte, mi-e rușine să reproduc cuvintele pe care le-a spus actorul nostru. De asemenea, sunt importante din perspectiva învățătorului discuțiile prelectură, din timpul lecturii, predicțiile pe care le facem cu elevii și obligatoriu follow-up-ul. Provocarea este despre asta. Astea sunt mărturisirile că se poate. În față este cititorica. Cititorica din generația anterioară, pe care am scris cele 54 de titluri de carte, citite în clasă, împreună cu elevii, în clasa pregătitoare, clasa 1 și clasa 2. Ce aveți în partea dreaptă a imaginii este cititorica din clasa pregătitoare. Acum, anul trecut, am luat clasa pregătitoare și am citit cu ei, în clasă, 37 de titluri de carte. Evident, carte adaptată școlarilor de 6 ani. Am citit cărțile și am luat personajele cu noi din prima zi de școală până în ultima zi de școală. Și ca urmare, atunci când am văzut generozitatea, i-am zis, wow, ești, parcă ești copacul cel darnic, semeni cu el atât de mult în purtare. Sau văd în tine determinarea lui Lafcadio. Îmi place strădania pe care o pui în practică atunci când îți împlinești obiectivele. Și am luat personajele cu noi, nu le-am lăsat. Cele 37 de personaje principale nu au rămas în carte. Le-am luat cu noi zi de zi, în fiecare zi. Și anul acesta, când redactăm fișe de lectură pe baza cărților citite în clasa pregătitoare, deși repovestim conținutul, atâta emoție există în copii și mi-am adus aminte de ce spunea Alec, există retrăirea poveștilor. Știu copiii personajele pentru că am învățat de la ei calități umane, am învățat de la ei cum să punem în practică virtuțile și totuși le face foarte mare plăcere să mă asculte și să pună întrebări curioase în continuare. Deci sunt mărturii că se poate citi dragilor copiilor noștri, pentru că se poate, mai ales că avem o oră de lectură în ciclul de achiziții fundamentale. Ora aceasta de lectură, dacă este făcută cu temei, veți vedea că va fi solicitată de copii să fie repetată în fiecare oră, în fiecare zi. Copiii mei veneau puțin târziu la școală, 8 și 10, 8, 20, și atunci am început să citesc de la 8 fără 10, de la 8 fără 5, să citesc continuarea. Și pentru că își doreau atât de mult să fie familiarizați și să merg cu povestea mai departe, am reușit să-i aduc și de vreme la școală prin aceste povești. Provocarea este despre crearea unei comunități a cititorilor. Și care este povestea din spatele poveștii? De 2 generații semnez contracte pentru lectură cu elevii mei. E un contract cât se poate de serios, cu ștampilă, cu semnătură, cu scopul parteneriatului, cu părțile se obligă, uite ce se obligă învățătoarea, uite ce se obligă elevii din clasa viitorului, este numele clasei mele, fiecare elev să citească 10 cărți în perioada vacanței mari. Și fiecare părinte să citească câte 3 cărți. În felul acesta facem împreună lectura.
Părinte, deopotrivă cu elevul. Părintele, evident, că nu va citi despre Lafcadio, leul care nu se dădea bătut, ci își va citi propria lectură specifică vârstei. Cu toții au rezolvat aceste fișe, au alcătuit fișele, așa încât fiecare familie a predat în septembrie 16 fișe. Era speranța mea ca 16 fișe, ori 25 de elevi, ori fișele învățătoarei, uite cum se face o scrisoare fluviu uriașă pe care să o afișăm undeva în oraș în ziua de 5 octombrie, ziua educației. Și se întâmplă undeva la începutul lui iulie să primesc un telefon. Numele meu și numărul meu de telefon este pe contract, elevii mei mă sună în permanență și mă sună Andreea. Simt că plânge și o întreb, pentru ce sunt lacrimile tale, Andreea? Și mi-a zis, vreau să rup contractul cu tine. Pentru ce? Ce se întâmplă? Ești cea mai rea învățătoare din lume, ești singura învățătoare care dă de citit copiilor, că fratele meu nu are de citit, nici sora mea nu are, ești singura și ești cea mai rea. Evident că am fost alături de ea. Evident că i-am explicat că fiecare vârstă are tema de vacanță potrivită și i-am spus că nu sunt singura învățătoare și îi demonstrez. Îmi voi suna cel puțin 10 colege care dau de citit copiilor și să vezi câți oameni ne vom aduna de 5 octombrie în parcul orașului. Sunt multe învățătoare care dau de citit. Și ca să o susțin, în timpul vacanței de vară, în fiecare zi de marți, am organizat club de lectură. Și inspirată din proiectul Cărțile pe față, la sfârșitul perioadei de lectură am făcut o fotografie cu cărțile pe față și am dat cărțile pe față. Și a venit septembrie, copiii au venit la școală, uitați-vă în spate la cititorica din generația precedentă. Este în spate cu câteva dintre cărți. Ați văzut că sulul cărților era mult mai mare în prima fotografie și copiii perforează fișele de lectură, le leagă între ele, așa cât să dăm senzația unei scrisori fluviu. Și s-a întâmplat pe 5 octombrie 2020, prima ediție. Vă spuneam că am sunat 10 colegi. Atât de mare a fost bucuria, am fost trei la prima ediție. O reușită de 30% este wow într-un proiect. Am pus pe sfoară fișele de lectură. Le-am îndoit și le-am prins cu capse și a fost o zi în care a fost o toamnă capricioasă și cu puțină burniță și vânt și am constatat că vântul a rupt fișele, a rupt scrisoarea fluviu. Am trecut pe la toate fișele de lectură, am prezentat și eu 20 dintre lecturile mele de peste vară. Fiecare părinte a prezentat una dintre cele trei cărți și așa am putut să ne familiarizăm cu cărți de educație parentală, cu cărți de filozofie, diferite soiuri. Iar din cele 10 cărți, fiecare copil a fost pus în situația să prezinte public una dintre cărți. Deci am avut și elemente de public speaking. Am trecut pe la toate cele trei clase, ne-am bucurat de formatul fișelor și un părinte, nu din clasa mea, ci din clasa prietenei mele, mă întreabă la final, așa și? Și ce? Și ce cu asta? Am expus și ce facem mai departe? Continuăm să citim. Cam asta a fost prima ediție a proiectului Provocarte. Îmi place tare mult și imaginea din dreapta jos a mea. Se vede, sunt cu grupul meu de ele și se vede în spate șirul uriaș de fișe de lectură expuse. Cam astea sunt rezultatele. Trei profesori din trei școli, câțiva copilași cu părinții lor, aproape 1100 de fișe de lectură, înseamnă 220 de metri, speram să fie mult mai mulți. O singură colaboratoare, o colegă din Vrancea, care a aflat despre intenție și a trimis fișele de lectură ale copiilor, și un singur partener media este un domn care a venit, ne-a luat interviuri și a apărut un articol impresionant în ediția scrisă a ziarului din localitatea noastră. Ca urmare, ne-am zis ok. Părintele a pus o întrebare bună, așa și ce se întâmplă mai departe? De aceea, ediția a doua a adus noutăți. Din echipa de organizare nu a mai făcut parte un singur învățător și trei prieteni, ci patru profesori.
Doi din echipa anterioară și doi noi proaspeți. Foarte important este să împrospătez, am aflat că este interesant să împrospătez nucleul acestei comunități, pentru că vin oameni cu idei noi. Am sunat de data aceasta 32 de profesori. Au fost prezenți 27. Wow! N-au mai fost 30%, am crescut procentul. N-au mai fost 3 școli, ci 10 școli. Aproape că de 6 ori mai mult număr de elevi și de părinți. Așteptam să fie și de 6 ori mai multe fișe de lectură, nu, doar 358 de metri. Dar de data aceasta, pentru că a fost o întrebare provocatoare, întrebarea părintelui, am invitat 18 cărți vii, pe care l-am așezat într-o bibliotecă. Cărți vii este o metodă preluată din educația non-formală. N-aș detalia acum foarte mult. Cred că vă e cunoscută metoda, e din ce în ce mai vizibilă în comunitate. Le-am așezat într-o bibliotecă. Au însemnat 18 scaune în parcul central, fiecare scaun cu o etichetă ce reprezintă cartea. Și au venit copiii, au împrumutat o carte, regula a fost ca 3 clase să se unească să împrumute o carte. Orice regulă știți că e încălcată, așa încât au împrumutat foarte mult cărțile, au rămas colective fără cărți de împrumut de la bibliotecă. A fost puțină agitație pentru că își doreau foarte mulți copii să împrumute cărțile. Și o să vedeți că în al treilea an, în a treia ediție, am regândit sistemul acesta de cărți vii. Cert este că o oră jumătate copiii au venit la bibliotecă, au așteptat să aducă cineva o carte și să pună mâna pe carte, să o ducă către grupul de elevi și să o citească împreună. Am invitat și cei de la Teatrul Bacovii, au fost prezenți cu o piesă de teatru, au fost și 20 de voluntari care au trecut printre participanți și au gândit un top al celor mai citite 50 de cărți ale copilăriei. Topul acesta l-am distribuit colegilor, așa încât să putem să recomandăm cărți acceptate, citite și plăcute de copii. Tot în această ediție am și donat cărți și am dotat pe loc 2 clase. Colegele învățătoare au venit alături de copii, au luat cărțile și o bibliotecă, un raft și au plecat către ei. Și ce a fost mai interesant, că au rămas 2 biblioteci și vreo 200 de cărți. Și atunci am plecat noi, pe banii noștri, cu elevii noștri, înspre mediul rural, să dotăm acele clase cu biblioteci și cărți și să desfășurăm ateliere de literație cu copiii. O mică paranteză, sunt puțin pragmatică, 300 de lei m-a costat transportul dus-întors în mediul rural. Elevii mei n-au plătit, am plătit eu. Tot la ediția a doua, pornind de la dorința noastră de a avea copiii cărți la îndemână, am adresat o scrisoare deschisă ministerului, semnată de aproape 430 de persoane. Sunt optimistă. Regula spune că în 30 de zile primesc răspuns. Cred că n-au trecut 30 de zile, încă primesc răspuns din ianuarie 2022. Probabil că vor trece cele 30 de zile să primesc un răspuns la scrisoarea deschisă și am înregistrat scrisoarea la minister. Am avut un singur donator care a oferit din prea plinul lui, așa încât să achiziționăm rafturile de bibliotecă și 8 parteneri. Și cam astea sunt imaginile. Am avut carte vie, o prințesă limbută, am avut pompieri, jandarmi, scriitori, muzeografi, oameni de artă din orașul Bacău. Au venit și polițiști care au cântat foarte mult. Vedeți în imaginea de jos și piesa de teatru, apropo de cei 3 purceluși despre care spunea Alec, iar în stânga, dreapta jos, echipa de proiect. Arată tare frumos parcul, cu sforii înșirate și cu fișele astea plimbate de vânt. Dar observați, există schimbare climatică, este soare. Cu un an înainte a fost o toamnă mohorâtă. Soare și frumos. Și atunci am plecat, aici uitați-vă copilașii care sunt în autocar, încă purtam măști, știți, pandemia, sunt eu în fața ministerului depunând scrisoarea și așteptând răspuns. Și ce este important, publicând topul cu cele 50 de cărți citite, o bibliotecă școlară a folosit topul și a dotat școala cu 200 și ceva de cărți, 220 de exemplare, preluând din titlurile pe care le-am avut.
Iar în partea ultima imagine, biblioteca sub formă de carte, de casă pe care am dotat-o și am donat-o, de fapt, pe care am donat-o elevilor din mediul rural. Și evident că a venit ediția a treia peste noi. Nu au mai fost de data asta 4 oameni în echipă. Au fost 3 oameni din fosta echipă și 2 colegi noi și am avut de data asta și un părinte în echipa de organizare. Și a fost un wow, un boom, un festival al lecturii. A durat de pe 3 octombrie activitatea principală până pe 8 octombrie. Este momentul în care l-am cunoscut pe Alec, am cunoscut-o pe Emma, am cunoscut-o pe Ana Maria. Au fost invitați în caravana scriitorilor, o caravană care timp de 4 zile au fost în școli din mediul rural și mediul urban, s-au întâlnit cu peste 1500 de copii, au vorbit despre cărți, au cântat, au semnat cărți, au vândut cărți cu autograf, așa încât copilul să se bucure și să simtă valoarea unei cărți semnată de autor. Pe 5 octombrie, de ziua educației, pentru că a fost liber în Biblioteca Județeană, peste 400 de elevi, cu peste 25 de profesori, a fost un dute vino de la ora 9 dimineață până la ora 14, de la 9 la 2, un dute vino cu acești elevi care au intrat în ateliere să stea de vorbă cu scriitori diferiți. Fiecare copil a avut șansa să meargă în cel puțin 3 ateliere din cele 6 pe care le-am gândit. Au fost și 2 lansări de carte, a fost și expunerea scrisorii Fluviu cu peste 800 de elevi de data aceasta și peste 800 de metri de fișe de lectură. Mai multe cărți donate, cărți vii în continuare care au povestit copiilor despre impactul pe care dezvoltarea lor personală l-a avut datorită unei cărți citite. Asta a fost rugămintea. Vorbiți copiilor despre o carte care v-a susținut devenirea profesională. Au fost și mai mulți voluntari, au fost mai multe articole de presă, mai multe fotografii și pentru prima dată și ultima dată au fost peste 60 de personaje care au urcat pe scenă în costumele inspirate din personajele cărților citite, mai mulți parteneri și mai mulți donatori. Astea sunt câteva dintre imagini, caravana scriitorilor cu scriitorii invitați. Am avut și reporter, și prozator, și poet, și eseist, și scriitor de carte pentru copii. Am avut o paletă întreagă și sunt câteva dintre imaginile pe care le-am postat pe pagina de Facebook a proiectului. Observați 4, 5, 6, 7, 8. Asta e frumusețea fișelor expuse. Asta e mulțimea de oameni. Peste 800 de oameni, de copii au fost, peste 800 de copii plus adulții. E atât de frumos să vezi o masă de oameni care iubesc lectura, au venit acolo pentru că le pasă. Câteva dintre secvențe sunt cărțile vii care stau de vorbă cu copiii și vă spuneam că de data asta s-a întâmplat altfel. Cărțile vii au stat pe loc și copiii au făcut un circuit pe la 12 cărți vii și au stat de vorbă cu ei, așa încât să nu mai riscăm să fie biblioteca fără cărți vii. Câteva dintre cărțile donate, da, am avut și un avocat și un concert susținut de Emma și de Alec, vedeți în partea de jos, și copii care se duc și văd și se inspiră din cărțile citite de colegilor. Și a venit ediția a patra cu 3168 de fișe de lectură, cu peste 800 de elevi, cu aproape 400 de părinți, cu 40 de profesori, cu mai mulți voluntari. Și ce este fain de data aceasta, că voluntarii au fost din organizații. Până acum am avut voluntarii din cluburi ale elevilor. De data aceasta am avut voluntari din organizații. Au fost voluntari din partea cercetașilor, voluntari de la Palatul Copiilor, secția jurnalism, cu coordonatori și a mers mult mai lejer activitatea. Am citit aceeași carte tuturor copiilor, asta a însemnat carte vie, 27 de actori prezenți în parc, care concomitent au citit elevilor aceeași carte. Așa încât cu toții să ne familiarizăm cu ce înseamnă un băiat de nota 10, a fost cartea pe care am ales-o, era început de an școlar, și ce înseamnă să fii un copil de nota 10.
Pentru prima dată, observați că am avut și sponsori. Și am învățat de-a lungul celor 4 ediții că în momentul în care există o asociație organizatoare, sponsorii vibrează altfel și răspund altfel. În timp am învățat, am gândit o proprie asociație, atelier de educație formală, informală, non-formală, se cheamă Atelier EFIN, asociația pe care am gândit-o și prin această asociație au venit banii. Evident că prima întrebare a sponsorilor a fost: e activitate de voluntariat pentru profesori? Da, profesorii nu sunt plătiți, dar au pus la dispoziție finanțe pentru achiziționarea de biblioteci. De data asta am dotat 24 de clase din mediul rural cu biblioteci. Ce s-a întâmplat? Am strâns toate cărțile, aproape 1000 de cărți donate și sponsorizate, și am chemat în clasele noastre copiii din mediul rural. Vă spuneam că un an înainte, pentru un singur transport am plătit 300 de lei, mai multe transporturi înmulțit să vedeți care este beneficiul pe care l-am avut. De data asta am gândit altfel. Am rămas în sala mea de clasă, colegii au rămas în sălile lor de clasă și au venit copiii din mediul rural înspre noi. A fost o excursie deosebită pentru copii. Au venit cu microbuzul școlii, care știți care e costul folosirii microbuzului școlii din partea profesorului și al elevilor. Excursia a însemnat să vadă și orașul nostru, să vadă și o școală mult mai mare decât școala lor, să vadă o sală de sport mare, să vadă o clasă și în clasele noastre, când au obosit, am desfășurat ateliere de literație. Și așa copiii mei, alături de copiii de clasa pregătitoare, de clasa a patra, de clasa a treia, am stat împreună și au fost ateliere de adevărată pedagogie. Așa mi-a zis o colegă la un moment dat: doamnă, asta nu este atelier de literație, este lecție de pedagogie. Și am învățat mai multă pedagogie aici, într-un atelier de literație, decât în altă parte. Și am priceput care este valoarea acestor ateliere, nu doar pentru elevi, că stau de vorbă cu o voce nouă, aud o altă voce, un alt ritm, un alt dialog, un alt conținut de carte, ci și pentru colega mea, colegul meu, care are nevoie de această susținere. Ce este constant în provocare în cele 4 ediții? Expunerea scrisorii fluviu. În timp, am învățat să nu le mai lipim, să nu le mai întoarcem și să le punem cu capse, pentru că desprinzându-le se deteriorează fișa și aceste fișe ajung în final, reajung în portofoliile copiilor. Este bucuria lor, e cufărul lor de amintiri. Și atunci le-am prins cu cârlige. Nu le-am mai legat între ele cu sfoară să imităm scrisoarea fluviu, pentru că am văzut ce se întâmplă cu vântul, și le-am pus individual cu distanță foarte, foarte mică, așa încât să putem da impresia de scrisoare fluviu. Nu avem un tipar pentru fișă de lectură. Lumea întreabă care este tiparul, care este formatul. Tot un studiu care mi este foarte mie drag spune că oamenii citesc cărțile din 3 motive. Pentru distracție. Și atunci când citești pentru distracție, reții 0,06% cuvinte. Citești o carte ca să afli un subiect și reții 0,08, și citești o carte ca să înveți despre acel subiect și atunci reții 0,10% din cuvinte. Și atunci am gândit, ok, ca urmare, transfer conținuturile pe care le fac la școală în fișa de lectură. Acum, în clasa pregătitoare, pentru că formăm caracterul, avem un program de formare a caracterului, urmăresc virtuți ale personajelor și care sunt comportamentele specifice prin care le exprimă. În clasa a 1 și clasa a 2, când învăț despre figuri de stil, fișa de lectură e alcătuită pe acest conținut. În clasa a 3, când argumentez introducerea unui, apartenența unui text la genul literar, la un gen literar, pe acest conținut se duc fișele de lectură. În clasa a 4, când învăț despre momentele subiectului epic, pe aceste conținuturi se duc fișele de lectură. Nu pot recomanda nimănui, uite, ăsta este un tipar bun de fișă de lectură. Fișa de lectură o gândește fiecare profesor pe conținutul pe care
îl livrează copiilor așa încât să fie o continuare a învățării din clasă, lectura de acasă. Am văzut colegi care au explozie stelară pentru că învață despre formularea întrebărilor. Am văzut fișele de lectură sub formă de inimă, sub formă de cămașă, sub formă de personajele din texte. Să vedeți câtea creativitate și ce bucurie e să vezi sute de mii de fișe de lectură fluturând și toate cu forme diferite, dimensiuni diferite. Este extraordinar. Este activitate constantă. O altă activitate constantă sunt cărțile vii care vorbesc elevilor despre propria devenire datorată unei cărți. A treia activitate care se repetă, despre care n-am vorbit până acum, sunt atelierele de scriere creativă. Sunt secvențe din ediții diferite, sunt scriitori din Bacău care învață pe copiii de-a șaptea și a opta despre scrierea creativă, gândindu-ne că îi pregătim pentru examenele pe care le au copilașii. Ce se mai repetă? Topul celor mai citite 50 de cărți ale copilăriei. Doina vă va pune pe chat două dintre aceste topuri. E posibil să vă fie de folos în recomandarea titlurilor. Cel mai ușor, aștept încă un top din 2023, care nu a venit încă, sunt optimistă. Și am învățat că cel mai bine este, vă repet, să folosesc organizații care sunt în oraș, pentru că funcționează foarte bine aceste organizații. Sunt deja echipă, au deja un coordonator și mai facilă primirea acestui top și relația cu publicul este alta. Așa că, da, valorizez pregătirea pe care, valorific pregătirea pe care o au ei în organizații. Ce mai este frecvent? Donația de carte nouă. Sponsorii în continuare au primit dovezi că bibliotecile au ajuns în mediul rural. Toți colegii mei din mediul rural au primit invitația de a se alătura visului meu din Michael Ende. Mo are un vis măreț. Am și eu un vis măreț, un kilometru de fișe de lectură. Și poate că la ediția 5-a, în loc de 880 de metri, vom avea un kilometru de fișe de lectură. Și i-am rugat pe toți copiii să mă ajute să împlinesc visul. Și că fiecare și are partea la împlinirea acestui vis al meu. Și tare îmi doresc să ajungem la kilometrul ăsta de fișe de lectură. Repet, cea mai bună variantă este să vină colegii înspre dumneavoastră, așa încât să fie familiarizați cu ce înseamnă literație, cu metode diferite, copiii din mediul rural să cunoască cum se desfășoară activitatea în școli care arată mult mai spectaculoase ca înălțime, nu ca dotare, că toate școlile din mediul rural sunt dotate, dar ca înălțime și ca număr de participanți, număr de elevi. Și menținem în continuare acest atelier și, da, astea sunt câteva dintre secvențe. Bibliotecile sunt ambalate, dezambalatele vedeți cum arată, albe și dotate cu cel puțin 50 de cărți fiecare. Sunt colege care s-au dus totuși și Mimi Spiriduș s-a dus cu actorul Mihai Bogdan în mediul rural, dar cei mai mulți vin către noi. Vin în oraș așa încât să le oferim. E Mihaela Dinu, care e partener consecvent în proiect partenerie, nucleu de acum, nu spun de partener, de la a doua ediție și sunt colegii care au participat. Ce ne propunem acum, peste câteva zile, este a cincea ediție, ca elemente de noutate, avem ateliere de literație cu profesorii pe Zoom organizate înainte de Festivalul Lecturii, pentru că am simțit această nevoie, atelierul de literație ținut cu un specialist, avem ateliere de creație post-text, pentru că este foarte important, nu doar pre-textul, nu doar înțelegerea textului și activitatea de post-text. Și de data aceasta nu vor fi doar copiii de a șaptea și a opta în ateliere de creație, ci toți elevii de la pregătitoare până la opta, cu creații specifice vârstei. Și ce mai este nou? Un template pentru fișa de lectură, pentru că dorind să-l ducem în caieri, acest proiect, a fost necesar să inventăm un concurs. Și concursul pe care l-am inventat a fost privitor la recordul de lungime al scrisorii Fluviu. Nu am crezut că vor fi discuții, nu am crezut că vor fi probleme. Am avut colegi care au expus fișe de lectură de la ediția a doua, a treia, la cea de-a patra și au obținut record de lungime.
și au fost discuții din partea colegelor. Și atunci, pentru prima dată, am inventat un template pentru fișa de lectură, doar prima parte, rămânând ca partea de concepție a fișei să aparțină în continuare profesorului. Cam despre asta este vorba. Telefonul meu vă este la dispoziție, experiența pe care am dobândit-o vă punem la dispoziție și mi-ar plăcea atât, atât de tare, mi-ar plăcea să vă provoc să mergem împreună în provocarte, să facem din provocarte un cutremur național, așa încât să facilităm achiziția academică. Doar lectura poate determina această calitate la elevii noștri. Mulțumesc tare mult! Întrebări? Mulțumesc. Cu drag! Mulțumesc, Mirela! Chiar am vrut să spun colegilor că pe chatul din Zoom există recomandările tale top 2021, top 2023, precum și linkul către un site cu recomandări de la Alex și Ana Maria Blenche. Mirela, noi vroiam să... Nu am discutat înainte despre locul în care ar trebui să se adreseze sau cui ar trebui să se adreseze colegii care vor să participe la provocarea din acest an școlar, pe care concurs pe care îl plănuim noi. Ce era important pentru colegi să știe era că noi intenționăm să facem acest festival al cititului, această provocare vă adresăm pe parcursul acestui an școlar. Vă adresăm provocarea să alegeți 10 cărți, măcar 10 cărți pe care să le citească copiii dumneavoastră în fiecare lună, pe parcursul a 10 luni, până în luna iunie a anului școlar, al acestui an școlar, urmând ca în luna iunie să facem la nivel de țară, vreau să spun, la nivel de toată țara, acest, odată toți, să facem o sfoară atât de lungă de cărți citite de copii, de cărți citite de părinți și de cărți citite de profesori, încât să se mire toată lumea și să spună, da, domnule, uite, elevul român, profesor, toată România citește. Mulțumesc, Mirela, și îndrăznesc să spun că cei care vor să participe la provocarea noastră să-ți scrie ție pe adresa de e-mail pe care ai lăsat-o sau la numărul de telefon pe care l-ai lăsat sau să se adreseze Casei Corpului Didactic din Galați și noi îți vom trimite, pentru că vom fi și noi parte din voluntarii care lucrează cu tine la proiectul ăsta în acest an școlar. Mulțumesc din suflet, Mirela. Noi vom discutăm acum cu Ana Maria. Ana Maria, mulțumim că ești lângă noi și aș vrea să îți mulțumesc pentru recomandările pe care ni le-ai trimis și pe care le-am pus pe chat. Și de asemenea, aș vrea să te întreb, în calitate de părinte și în calitate de părinte al unui copil cititor, ce, cum și cât citim? Este o întrebare scurtă cu un răspuns foarte lung. În primul rând, vreau să o felicit pe... Scuze-mă, pentru că ideea era ca eu să vorbesc puțin și voi să vorbesc mult. În primul rând, vreau să o felicit pe Mirela pentru proiectul pe care l-a demarat și care prinde așa de frumos contur la nivel din ce în ce mai mare și sunt sigur că o să ajungă la nivel național, pentru că determinarea, perseverența și atenția la detalii care o caracterizează garantează succesul. Succesul nu vine de la sine, succesul vine prin aceste virtuți pe care le exersăm de la an la an. Și nu întâmplător m-am oprit la atenție, pentru că aceasta este tema la care m-am gândit eu în această seară. Cum să creștem cititori? Plecând de la atenție. Legat de ce a spus Mirela la început, dependența aceasta de ecrane este practic o consecință a lipsei de atenție
pe care copiii o primesc în familie, în societate. Ce este atenția, de fapt? Este un filtru pe care creierul nostru îl pune în practică pentru a face față fluxului de informații cu care este bombardat. E bine, acest filtru poate fi conștient, adică atunci când noi decidem să fim concentrați, atenți pe o anumită sarcină, sau inconștient, atunci când stăm pe rețelele de socializare, când ascultăm știrile, când, nu știu, toate evenimentele sociale care se întâmplă ne atrag atenția, ne distrag, de fapt. E bine, aceștia sunt hoții de atenție. Și paradoxul este că copiii noștri au nevoie de atenția și de timpul nostru. Pentru ei, practic, atenția și timpul înseamnă iubire. Iar cel mai simplu și cel mai la îndemână mod de a le oferi iubirea noastră este oferindu-le timp de calitate împreună, citind o carte. Dacă ar fi să dau un singur sfat părinților, în special, ar fi citiți împreună cu copiii. Nici nu vă gândiți câte beneficii aduce. Citiți împreună cu voce tare, citiți împreună pe rând, citiți împreună aceeași carte, dar separat și apoi o discutați. Sunt mai multe etape ale cititului împreună și fiecare are un rol deosebit de important. Dacă ne gândim că sunt copii care ajung în gimnaziu și în liceu și au un vocabular foarte sărac, nu știu să se exprime, ei bine, acei copii, de fapt, au învățat să citească mecanic. Ei identifică literele, cuvintele, dar nu le pot pune într-un context, nu le pot înțelege, nu le pot asimila. Și asta pentru că cititul nu a fost făcut așa, într-un mediu propice, cu pauze, cu momente de reflexie, cu într-un ambient de poveste. Practic, de asta avem nevoie, de timp petrecut citind, care să fie de poveste. Ce putem să facem ca să creștem cititori? Bineînțeles că ei trebuie să ne vadă pe noi citind. Părinții sunt primele modele, primele exemple, da? Cu cât un copil crește mai apropiat de cărți și vede un părintele că citește regulat câteva zeci de minute pe zi, nu trebuie foarte mult. Însă, așa cum a spus și Mirela, constanța și perseverența este cheia în această activitate. Cu atât, acesta va crește aproape de carte și va îndrăgi cartea. I se va părea ușor să te duci să citești. I se va părea ceva obișnuit, nu ceva neobișnuit. De asemenea, la noi în casă obișnuim să facem regulat ordine prin bibliotecă, le sortăm, le verificăm dacă ne-au rămas cărțile mici, le dăm mai departe, le mirosim. Este așa o plăcere să trăiești practic printre cărți. Nu e doar un obiect pe care îl folosim odată și atât. Este o carte vie, este un profesor viu. Practic, în cărți ne regăsim peste ani și ani și sunt foarte multe cărți, cel puțin în prezent, ale căror mesaje se adresează chiar și părinților. Deci nu există o carte bună este citită de mai multe ori, iar o carte pentru copii cu adevărat bună o citește cu drag și părintele. De aceea revin la ideea inițială, să citim cât mai mult împreună. După ce citim, sau în timpul lecturii, este bine să ne oprim un pic, să reflectăm, să punem întrebări, să vedem, oare tu cum ai fi făcut? Dar de ce crezi că personajul a decis să facă lucrul acesta? Ce mesaj ți-a transmis ție? Să încercăm să-i provocăm pe copii să gândească în afara cutiei, în afara poveștii, să fie parte din poveste. Și întrebările de reflexie, asta fac. De asemenea, cititul cu voce tare, chiar și la copiii mici, chiar și la copiii mari, are rolul de a trezi pasiunea pentru lectură, pentru că te duce în poveste.
E ca și cum ai vedea un film de animație doar că în mintea ta. Practic, scoate din discuție ecranele și televizorul, pentru că nu mai ai nevoie de așa ceva. Mintea ta poate să reproducă ceea ce urechile aud. Și astfel, creativitatea, imaginația, vocabularul au numai de câștigat. Studiile recente afirmă că un copil căruia îi se citește 20 de minute pe zi, din primii ani până la vârsta de 5 ani, acumulează un vocabular de peste 1,5 milioane de cuvinte, ceea ce este fenomenal. Însă, niciodată nu este prea târziu să citim. Chiar și copiii care au lacune în partea de literație pot recupera fără presiune și fără să se simtă mai prejos decât ceilalți. Și am să vreau să vă prezint. Nu știu dacă se vede. Se Se vede vede ecranul bun. foarte bine, da. Ok. Deci totul pleacă de la atenție. În momentul în care ne punem atenția pe ceva, acel ceva cumva se materializează în viața noastră și putem să luăm acțiune. Probabil vi s-a întâmplat de multe ori, sau de mai puține ori, mie mi s-a întâmplat de multe ori, să mă așez în pat citind și din cauza gândurilor sau a celor ce s-a întâmplat, lucrurilor ce s-au întâmplat de-a lungul zilei, să ajung la a doua pagină din capitol și să mă întreb, dar ce am citit până acum, că nu mai țin minte nimic. Deci atenția mea era totuși furată. În momentul în care ne concentrăm pe lectură, închidem device-urile, ne creăm un spațiu cât mai confortabil. Putem să ne facem o ciocolată caldă, să creăm un moment de conectare autentică. Și apoi lucrurile se vor așterne de la sine. Copiii vor cere ei înșiși astfel de momente din ce în ce mai des. Și este minunat. Călătoria de devenire a unui cititor nu este nici de cum liniară și dreaptă și ascendentă, ci este întortocheată, este cu suișuri, cu coborâșuri, cu împleticeli. Însă fiecare copil este unic și are gradul lui de dezvoltare la un moment dat. De aceea cred că în domeniul acesta literației ar trebui să avem foarte multă răbdare, noi ca părinți și ca profesori, cu fiecare elev în parte și să-l facem să se simtă parte din poveste, indiferent de nivelul său. Atâta timp cât perseverăm, citim și povestim, lucrurile se vor întâmpla când ne așteptăm mai puțin și o să vă spun povestea noastră, de fapt, cum a ajuns Emma să fie un cititor, un devorator de cărți. Deși am citit de la început și a avut contact cu cărțile neîntrerupt, crescând într-o familie de cititori, Alex scriind cărți, nu a fost un copil care să citească singură de la, nu știu, 5-6 ani, cum auzeam de la alți părinți, că se întâmplă cu copiilor și bineînțeles că acest lucru a creat în mine o anumită frustrare. Oare de ce nu vrea să citească singură? Oare ce anume greșesc? Dar am avut încredere în procesul ei de dezvoltare și am continuat să facem ceea ce știam că îi face plăcere, să citim împreună. Până într-o zi, aproape de, cred eu, că 7 ani, de vârsta de 7 ani, am luat cartea. M-am așezat pe canapea și ea se juca. La un moment dat, se duce în bibliotecă și ia cartea preferată și vine lângă mine, o deschide și se așează și citește ca mine. Noi obișnuia să citim împreună, urmărind cu degetul pe text. Ei bine, așa a început și ea să citească primele propoziții, fără să identificăm cuvintele la început, pur și simplu a citit. Ei bine, din acel moment nu s-a mai oprit. Și acum citește și nu numai că citește bilingv,
dar și scrie. Îi place foarte mult să-și dezvolte propriile povești. Și cum a început acest lucru? Prin ceea ce se numește fanfiction. Și a dorit foarte mult să pătrundă în poveste și să modifice finalul poveștilor sau să fie ea un personaj. Atât de mult era pasionată de anumite cărți pe care le citea. Astfel că pasiunea ei a împins-o să îi trimită un e-mail scriitoarei ei preferate din America, care i-a și răspuns și asta a fost o confirmare valoroasă, inestimabilă pentru ea. Și acum lucrează la propria ei carte. Nu spun asta ca să ne lăudăm, ci ca să dau încredere că atunci când copilul este pregătit, rezultatele se arată. Trebuie doar să continuăm și să avem răbdare și să facem lucrurile așa cum trebuie. Și acum vreau să vă arăt cum se citește la noi, pe sub masă, pe sobă, în grădină, cu pisicile și cu câinii. Sunt de la din diversi ani. Ideea e că bucuria lecturii nu a dispărut niciodată. Însă, ce facem pe lângă simplul fapt de a citi și de a povesti, este să dramatizăm. Ne place foarte mult să dramatizăm, așa cum povestea și Mirela. Fie facem teatru de umbre, fie jucăm roluri, fie citim pe voci, fie, nu știu, mergem și vedem filmele dacă sunt cărți ecranizate sau mai nou spectacolele care se pun în scenă la Opera Comică pentru copii în București. Iar dacă nu se poate ajunge, ne uităm online pe aplicația lor, pentru că au o aplicație în care găsiți toate spectacolele ecranizate acolo. Ce mai facem? Ne înconjurăm de cărți, întotdeauna avem grijă să avem un set de cărți noi la dispoziție. Cu cât copiii sunt mai mici, cărțile, bineînțeles, trebuie să fie adaptate vârstei și noi foloseam acel mecanism de rotație. În fiecare săptămână aveam un set de cărți pe care le citeam și le reciteam și le povesteam și le puneam în scenă. Ideea este să avem mereu varietate și ceva nou pe care copilul să-l îndrăgească. Acum că suntem deja la 11 ani și jumate spre 12, cărțile sau domeniile pe care le abordează s-au diversificat. Dacă înainte îi plăceau foarte mult cărțile de aventură, acum tind spre romanele science fiction și fantasy foarte mult. Adică gusturile se modifică, evoluează. Important este să facem ceea ce funcționează. Și pentru că am adus discuția despre ce putem să facem ca să creștem cititori, cred că știu și ce putem greși atunci când creștem cititori. Și aceea este comparația. Nu comparați niciodată doi copii, pentru că distrugeți entuziasmul care și așa crește la nivelul adaptat fiecăruia. Fiecare copil e unic. Și fiecare copil vrea să citească, vrea să fie bun, trebuie doar ajutat și sprijinit. Iar noi asta suntem, și părinții, și profesorii, suntem ghizii lor în dezvoltarea lor. Bun, și pentru că am zis să punem la dispoziție unelte și să facilităm cumva interacțiunea copiilor cu cărțile, în pandemie ne-a venit ideea să facem un fel de club de lectură online, plecând de la cărți, care să răspundă la întrebarea ce facem după ce citim o carte. Și a mers atât de bine și copiii erau foarte entuziasmați. Bineînțeles, un club online nu se compară cu un club de lectură clasic, un club de lectură față în față, dar ne-am gândit că ar prinde bine să disecăm cărțile. Adică, plecând de la o poveste, avem întrebări de reflexie, avem secțiune de creativitate, avem jocuri
inspirate din poveste sau activități. Și așa a luat naștere site-ul Cititoria, iar aici mi se pare că împreună, iarăși cu Mirela, am ceva în comun. Dacă asistentul ei personal de lectură se numește Cititorica, e bine, site-ul nostru se numește Cititoria, dar nu ne cunoșteam pe atunci, deci este o întâmplare pur întâmplătoare sau cum se întâmplă lucrurile, de fapt, nimic nu e fără un scop. Da? Amândouă sunt niște ajutoare în răspândirea dragostei pentru cărți. Și o să fac o scurtă, să vedem dacă merge prezentarea mea. Da. Deci pe site-ul Cititoria avem secțiuni despre matematică distractivă, ghicește povestea, avem și club de lectură, acolo unde buna mea prietenă Adriana Georgescu, împreună cu care am făcut acest site, pune în practică la clasă ceea ce noi discutăm despre cărți. Și veți avea poze, idei de activități, fiecare carte beneficiază de un articol dedicat. În prezent avem peste 200 de articole. Majoritatea sunt pentru copii cu vârsta între 4 și 12 ani, dar ne dorim să trecem și mai departe la gimnaziu. Și aici avem un exemplu de articol. Când poate fi valorificat? Idei de cunoaștere. Ce idei putem extrage din cărți? Știați că? Informații inedite. Întrebări de reflexie, de creativitate. Cum putem îmbina arta și știința? Activități practice, fișe uneori, jocuri făcute de noi sau recomandate, pentru că nouă ne plac foarte mult jocurile de societate. Și deci, practic, plecând de la o carte, explorăm cât se poate de mult universul ei. Suntem prezenți și pe rețelele de socializare și ne dorim să creăm cât mai multe resurse practice pentru părinți, așa am gândit inițial, dar și pentru profesori, care să le fie utile în procesul didactic. Cred că a luat-o de la început. A, așa. Și n-aș vrea să închei intervenția mea fără să aduc în discuție câteva cărți pe care eu le consider reprezentative pentru grupa de vârstă 8-14 ani, pentru că mie mi se pare că dacă în primii ani de școală, lucrurile sunt mult mai ușor de pus la punct în ceea ce privește cărțile și literația, pentru că există un profesor dedicat care își rupe din timp pentru a citi, pentru a fi aproape de prof, pentru a fi aproape de copii. În momentul în care trec la gimnaziu și așteptările se schimbă și profesorii sunt diferiți, de multe ori copiii se pierd. Își pierd apetitul pentru lectură, pierd entuziasmul. Și este foarte, foarte păcat. Și revin cu rugămintea, dragi părinți, să citiți împreună cu ei chiar și la 12, și la 14, și la 18 ani. Faceți cluburi de lectură în familie și o să fie minunat. Și aici, prima carte pe care aș vrea să o recomand este Minunea, de R.J. Palacio, a cărui poveste este plină de empatie, de reziliență și de determinare. Este povestea unui băiețel care are o malformație și este, bineînțeles, izolat și neintegrat în colectivul școlii, dar el își dovedește prin puterea caracterului său că merită să fie egal cu ceilalți. Cartea beneficiază și de o ecranizare foarte frumoasă pe care vă invit să o vedeți. Apoi, 100 de rochi este o carte ce tratează un subiect extrem de actual, din păcate, în școala românească, mai ales la gimnaziu. Problema este o fetiță care în fiecare zi se îmbracă cu aceeași rochie albastră ruptă și din cauza aceasta este văzută cu ochi neplăcuți de colegi, mai ales de colege, este izolată și ridiculizată. Ea le spune tuturor că ea vine cu o singură rochie la școală, dar ea acasă are 100 de rochii. Și toți zică minte, până într-o zi când
se organizează un concurs de desen și însă ea, din cauza presiunii de la școală, alege să se mute cu familia într-un alt oraș. Culmea, sau mă rog, paradoxul face ca desenul ei să fie cel câștigător, rochea sa să fie cea câștigătoare și atunci elevii, colegii ei, își dau seama cât de mult au greșit, se duc și o caută și ea le dezvăluie de fapt că ea avea un mare talent, îi plăcea foarte mult să deseneze. Este capabilă să ierte, este capabilă de empatie și de multă generozitate și împreună revin într-un colectiv foarte frumos. Povestea este un exemplu de empatie din care fiecare copil de gimnaziu cred că poate să învețe. Don Quixote este romanul modern, nemuritor, un colaj de creativitate, de curaj și de cooperare pentru a face bine. Este una dintre cărțile noastre preferate. Este un balet recent pus în scenă la Opera Comică pentru Copii, că doar ce am amintit de acest lucru, și este păcat să nu fie citită. Și o să închei cu Recreația Mare de Mircea Sântimbreanu. Putea să nu am și un autor român. Este o carte care a trecut peste multe generații și cred că cu toții ne aducem aminte cu nostalgie de poveștile pline de umor și entuziasm. Și este o carte pe care noi acum, de exemplu, cu Emma, vrem să o parcurgem tocmai pentru a vedea, a face comparații între vremurile de atunci, vremurile de acum, cum erau copiii, dacă este vreo diferență între copii sau copiii sunt tot copii, indiferent de generația prin care trec, problemele sau borobațele pe care le fac și așa mai departe. Deci fiecare carte vine cu farmecul ei și cu mesajul ei și din fiecare avem câte ceva de învățat. Tot ce trebuie să facem este să fim alături de copii, să le acordăm atenția noastră conștientă, să le oferim timpul nostru și ei ne vor oferi prin evoluția lor ceea ce noi ne dorim de la ei. Cam asta am avut eu de spus. Sper că am răspuns la întrebarea adresată de Doina. Ai Și răspuns. dacă mai aveți alte întrebări, sunt dispusă să răspund cu drag, mai pe scurt. Mulțumim frumos, Ana. Îți mulțumim foarte mult pentru tot ce ne-ai povestit și totul a fost foarte interesant. Aș vrea să te rog să lași în chat linkul aplicației despre care povesteai că poate, prin care putem accesa spectacolele de la Opera pentru Copii. Vorbeai despre modul în care citiți voi cu Emma, despre cât de mult îi plac cărțile și cum a ajuns ea să citească. Emma este un copil extrem de norocos pentru că are părinți care iubesc cărțile și care iubesc să citească. Nu toți copiii sunt la fel de norocoși și o să rămân doar la acest lucru. Și am să spun că pentru copiii care nu sunt la fel de norocoși, singura ancoră care îi poate ține legați de citit sunt profesorii. Învățătorii și profesorii în special profesorii de limba română în gimnaziu și liceu. Tocmai de aceea am invitat-o pe Cătălina să ne spună de ce citesc copiii la gimnaziu și la liceu, sau mă rog, de ce nu citesc copiii și cum să-i facem să citească. Și aș vrea să pornesc la drum cu întrebarea care este diferența dintre un copil cititor și un copil care nu citește în școală, în gimnaziu și în liceu, și cum se vede asta în adultul de mai târziu. Pentru că adultul de mai târziu care nu a citit este părintele copilului de astăzi
care nu îl poate probabil îndruma pe copilul lui să citească, dacă el n-a făcut-o la vreme. Bună seara! Nu știu dacă asta este în totalitate adevărat. Cred că se întâmplă să fie și adulți care în copilărie și în adolescență au citit și care, pe care viața i-a luat cumva pe sus și care n-au mai făcut din lectură o prioritate. Pentru a încuraja copiii și adolescenții și chiar părinții să citească, cred că este important să înțelegem de ce nu citești, să înțelegem asta cu răbdare și cu bunătate. Nu e întotdeauna o alegere. Exact cum ai spus și tu, sunt copii care nu au posibilitatea să citească, sunt copii care nu au părinții lângă ei. Sunt părinți care sunt mai preocupați să aducă acasă ceva de mâncare. Și atunci o discuție cum este asta a noastră poate să pară așa un fel de moft, da? Sunt lucruri mult mai importante în viața asta decât să citim. S-ar putea să fie adevărat. Mă gândesc acum și la inundațiile acestea, și mă gândesc că primul lucru pe care îl facem este să asigurăm, să încercăm să asigurăm mâncare și căldură. Apoi o să urmeze rechizitele. Și apoi or să urmeze și cărțile, pentru că este cumva într-o evoluție firească a lucrurilor, ca după ce ne ocupăm de trup și de nevoi, de necesitățile acestea concrete, să ne ocupăm și de ceea ce ne aduce echilibru și fericire, de ceea ce ne dezvoltă ca oameni. Diferența între copiii care citesc și cei care nu citesc, să știți că este în cazul copiilor foarte inteligenți, destul de puțin sesizabilă, deoarece au găsit mecanisme prin care să compenseze. Și poate că nu este neapărat un lucru rău. O să vă sperie cu ceea ce spun. Eu, ca profesor, mă adaptez permanent. Dacă am învățat ceva din meseria asta, este că ceea ce a funcționat anul trecut nu o să mai funcționeze anul ăsta. Și atunci, deja, pentru că îmi dau seama că elevii mei au un program foarte încărcat, da? Au ore, au pregătiri, fac sport, se duc la sală, mai fac nu știu ce, în fine, am început să-i încurajez ca pe lângă cărțile fizice să folosească și cărțile audio. Ești la sală, alergi pe bandă, poți să asculți muzică sau poți să asculți o carte. Sigur, pierdem bucuria aceea de a o răsfoi, dar aveți grijă că s-ar putea asta să fie o nostalgie a noastră, a celor puțin mai în vârstă, pe care ei să nu o aibă, pentru că ei au nevoie de foarte mulți stimuli și nu întotdeauna o carte în formatul său clasic oferă stimuli ăștia. Trecerea nu poate să fie bruscă, nu ne putem aștepta de la un copil care și-a petrecut ultimii ani în fața ecranelor sau a cărui activitate preferată este să se joace în rețea, să devină la întâlnirea cu un profesor, mai mult sau mai puțin nemaipomenit, un cititor extraordinar. Nu o să se întâmple. Le spun mereu elevilor mei și cred că am mai spus asta într-o discuție cu tine, Doina, există un mușchi al cititului. Dacă tot vorbeam despre mersul la sală și despre sport, așa cum ne lucrăm mușchii corpului, trebuie să lucrăm și acest mușchi al cititului și dacă el se atrofiază, e foarte greu. Dar nu e imposibil, din fericire, să-l repunem în mișcare. Însă am un motiv, dincolo de beneficiile pe care, mai ales noi cei din educație, le știm. Cititul dezvoltă imaginația, abilitățile de comunicare, ajută foarte mult nu doar în aspectele care țin de competențele pe care le dobândim la școală, ci și în dezvoltarea personală. Am o veste bună, cititul ne face să trăim mai mulți. În 2016, la Universitatea din Michigan, a fost făcut un studiu pe 3635 de subiecți, seamănă un pic cu numărul de fișe de lectură ale Mirelei. Subiecti peste 50 de ani, studiul s-a întins undeva pe, mă rog, mai mult de 12 ani și s-a dovedit că subiecții care citeau au avut o speranță de viață mai mare cu 20% decât ceilalți, adică au trăit pe scurt mai mult.
E un studiu care a apărut în revista Social Science and Medicine în 2016, dacă doriți să-l consultați și să-l aduceți ca dovadă. Dacă cititul poate să fie și medicament, apropo despre ce vorbeam mai devreme, de nevoile astea, de necesități. S-ar putea chiar să devină o necesitate, nu? Sperăm. Ce pot să fac eu ca profesor? Mi-aș dori nimic, nu că mi-aș dori ceva mai mult decât ca elevii mei să citească, nu pentru că îi oblig eu, nu pentru că le spune doamna, mă întrebai de ce citesc copiii. Păi, pentru că le spune doamna. Așa cum ofta din ăla, iar mi-a mai dat doamna ceva de citit. Mi-aș dori să nu mai fie așa și cred că cel puțin cu unii dintre elevii mei reușesc. Asta pentru că la noi cluburile de lectură, orele în care discutăm cărțile pe care le-am citit, se transformă uneori, încerc să le transform uneori aceste ore în eveniment. Spre exemplu, în momentul în care au avut de citit la clasa a 5-a primul volum din Harry Potter, au tras la sorți, am avut o pălărie, da? Exact ca în carte și au tras la sorți din pălărie casa din care fac parte, i-au împărțit în case, s-au gândit la întrebări cheie pe care să le adreseze celorlalte case. Bine, copiii au fost absolut minunați, fără să le sugerez eu asta, au venit cu pelerine, cu pălării, cu... Și a fost o oră la care toată lumea s-a simțit bine și următorul volum, cred că a fost și dacă exista un copil care n-a citit primul volum, sigur l-a citit pe al doilea, pentru că a vrut să se implice în activitate, să se implice activ. Nu știu, la a noua le-am introdus eu, pentru că dincolo de recomandările din manual, care clar rămân, avem texte pe care e bine și pe care trebuie să le citim. Dincolo de asta, încerc să completez cu alte texte. Spre exemplu, de câțiva ani am introdus în lectura copiilor de-a noua și încă mă întreb dacă am făcut bine, pentru că cartea e dureroasă, dar frumoasă și elevii mei au reacționat foarte bine la ea. Vorbesc despre vara în care mama a avut ochii verzi, de Tatiana Țibuleac. Și după ce am citit-o, copiii au făcut un mood board în care au integrat elementele cu care au rămas, replicile care i-au impresionat, imaginile pe care și le-au creat atunci când au citit cartea și au completat cu materiale importante pentru ei, cu fâșii de material, cu frunze, cu flori, adică au ancorat cumva cartea în realitate. La Împăratul Muștelor am făcut un joc de supraviețuire, deci după ce au citit Împăratul Muștelor, i-am împărțit în două echipe de supraviețuitori care au ajuns pe două insule izolate. Le-am dat niște unelte de bază, un cuțit, mă rog, niște chibrituri. Nu aveau aceleași elemente. I-am pus să-și aleagă un lider, să stabilească niște legi, tot pornind de la carte ca să valorifice și lectura. Am introdus și câte un sabotor în fiecare dintre echipe, să vedem dacă își dau seama care este acel sabotor. În fine, am transformat și asta într-o aventură. Am încercat cel puțin. Tot într-a noua le-am dat să citească și De veche în lanul de secară, iar evaluarea am făcut-o folosind inteligențele multiple. Ei au avut de ales între a realiza un playlist de 10 melodii și la fiecare melodie trebuiau să explice care este conexiunea cu cartea, care e scena care i-a făcut să se gândească la melodia respectivă și am avut playlist-uri de hip-hop, am avut playlist-uri de rock, dar bine ancorate în carte, cu conexiuni făcute profund și foarte interesant. Au putut să aleagă film dacă și-au dorit asta, adică să facă un trailer. Un trailer, au putut să aleagă album foto, au ieșit pe stradă, au făcut fotografii și au integrat în fotografii citate din carte și idei din carte care i-au inspirat. Și un scrapbook, adică un jurnal de tip collage, cred că au fost cele mai impresionante lucrările astea. Deci nu știu, am stat așa cu inima la gură la tot ce au prezentat copiii și
au pus atât de multă inimă, dar au făcut asta pentru că au putut să aleagă modul de evaluare și pentru că au putut să găsească o conexiune foarte, foarte personală cu cărțile. Până la urmă, astea sunt cărțile care rămân, cele care trezesc în noi ceva, cele cu care ne putem identifica. Am făcut o pauză pentru că mai citesc câte un mesaj, mai apare așa un mesaj din chat și vă mulțumesc pentru ceea ce ați scris. La un moment dat am fost întrebată cum stabilesc bibliografiile, cum stabilesc ce citim. La gimnaziu noi avem cel puțin o oră de lectură pe lună. Le propun 3 sau 4 cărți. Alegem prin vot cartea pe care o citim însă toți, pentru că este important să discutăm despre același lucru. Ar putea să pară puțin o carte pe lună, dar asta este cartea care nu face parte, adică, mă rog, este în afara textelor propuse de manual. Eu îmi stabilesc întotdeauna bibliografia pornind de la textele din manual, pentru că acum manualele sunt foarte ofertante din punctul ăsta de vedere. Inclusiv la manualele la care am lucrat eu împreună cu colegele mele, am avut grijă să integrăm texte din literatura română, texte clasice, texte noi și cred că este și suficient să vezi care sunt textele abordate în manual și faci o listă de lectură foarte, foarte frumoasă, ar zice. Adică, uite, noi am folosit Minunea, un fragment din Minunea, spre exemplu, în manualul de clasa a 5-a, pe care l-am îmbinat cu Lame de Lene. Adică, copiii au citit și primul volum din Lame de Lene, dar au citit și Minunea, ca să găsim un echilibru între literatura română și cea universală, între literatura clasică și cea foarte nouă, foarte, foarte proaspăt. În genere, în toate trebuie să fie un echilibru, dar îndemnul meu către părinți și către profesori este să nu ignore contextul în care trăiesc copiii de astăzi, pentru că nu avem cum să-i creștem așa cum am fost noi crescuți, s-au schimbat, lucrurile s-au schimbat și atunci trebuie să ne adaptăm fără să facem compromisuri mari, dar înțelegându-le nevoile și venind cumva în întâmpinarea acestor nevoi. Am stat și am ascultat ca pe o poveste tot ce ai spus. Și Eu am încercat să mă încadrez, Doina, pentru că ai zis că trebuie să terminăm pe la și jumate și teoretic, am da, concentrat tot ce aveam de zis. teoretic, dar nu înseamnă că trebuie musai să terminăm și nu înseamnă că nu te mai întreb ceva. Te rog. Eu transferam tot ce povesteai tu, transferam către limba engleză, către orele de limba engleză și mă gândeam cum să folosesc și eu la fel cărțile în engleză să le dau copiilor de-a noua și ce aș putea să fac fix după ce spuneai tu, mi-am luat inspirația. Păi, Deci, uite, de veche în anul de secar împăratul exact. moștelor, Să ucizi o pasăre cântătoare, Da, sunt cărți pe care le poți da astea să sunt. fie citite în engleză. Exact, astea sunt cărțile pe care le recomand la clasele a 9-a și a 10-a, exact pe care lucrez. Vreau să te mai întreb dacă fișele de lectură, bun, fișele de lectură să spunem că sunt un mod de a înțelege textul citit și de a ne asigura că citim pentru un scop. Și dacă cineva dorește să participe la provocarea noastră, la provocarte, la proiectul acesta, poate face lucrul acesta cu fișe de lectură sau în orice alt fel prin care Mirela ne l-a arătat. Ce facem cu copiii care nu sunt obișnuiți să citească, în schimb, nici e-book, nici cartea pe hârtie, în schimb, ascultă cărțile în diferite aplicații de cărți audio, în engleză sau în limba română? Spui asta ca și cum ar fi un lucru foarte rău. Păi nu, întreb Ce ne ce facem facem, cu ei? adică Cum îi e bine, salvăm? nu, e bine sau nu e bine, deci e ceva, de exemplu, eu în ultima vreme, pentru că am dioptriile foarte mari, prefer cărțile audio, foarte.
Dar vreau să știu Întrebarea dacă este copilul. simplă. Da. Preferăm să nu citească nimic sau să asculte cărți audio? Eu cred că răspunsul este mai mult decât evident și valabil și pentru noi adulții. Vara asta am condus, cred că peste 1000 sau chiar mai mult, aproape 2000 de kilometri. Ar fi putut să fie un timp irosit, dar am ascultat cărți, am ascultat vreo două romane și mi se pare că am câștigat foarte mult. Adică, da, clar. Nu e chiar ca invitația celebră, scrieți băieți, nu mai scrieți, la fel, citiți băieți, nu mai citiți, dar până la urmă, repet, între a nu citi deloc și asculta o carte audio, întotdeauna voi alege a doua variantă. Foarte bine. Ce ne facem atunci cu copiii care vor să vadă filmul și să nu mai citească cartea? Aici eu nu, adică e clar, nu încurajez niciodată pe copii să vadă filmul. Întotdeauna există o perspectivă regizorală care e alta decât cea autorului, este doar o modalitate de a interpreta cartea respectivă. Niciun film nu respectă în totalitate scenariul cărții, nu. Și, sincer, eu mai dau din când în când, cel puțin la liceu, pentru cărțile de bac, eu mai dau teste de verificare a lecturii și îmi dau seama imediat dacă au văzut filmul sau au citit cartea. Asta se poate verifica ușor. Nu. Avem și filme pe care le vedem, fac parte din actul educațional, avem literatura și celelalte arte, dar asta este altă poveste. E altă poveste. Pentru că vorbea mai devreme Ana Maria de felul în care, mă rog, a procedat ea cu Emma. Eu am făcut asta cu fiul meu când era foarte mic și începuse să se citească tot așa cărțile cu Harry Potter. Aveam acest obicei. După ce citea un volum, ne uitam împreună la film. La fel a fost cu Minunea. Nu e nimic rău în asta, dar din punctul meu de vedere, cartea trebuie să primeze. Te-am întrebat pentru că și eu am văzut filme după ce am citit cărțile respective și la fiecare film, invariabil, eu am rămas dezamăgită de film pentru că aveam o altă viziune asupra personajului principal, l-aș fi văzut altfel pe eroul respectiv sau altfel aș fi văzut scena sau decorul sau tot ce se întâmpla acolo. Mi-aș fi imaginat o altă melodie, apropo de ce spuneai tu, în momentul în care am citit, parcă auzeam o altă melodie decât cea folosită de regizor și din acest motiv, cred că e cel mai bine să citească cartea fără să... Adică și după aceea, dacă e ok să vadă filmul, nicio problemă, dar cartea e primordială, că ce vede filmul nu e cartea. Eu folosesc chiar scene din film pentru a verifica lectura. Adică le prezint, spre exemplu, scena tăierii sau acâmului din Moromeții și să vedem ce e diferit față de carte. Pentru că sunt niște chestiuni micuțe așa de nuanță. Și da, e o alternativă. Adică este interesant să vezi și această perspectivă, dar nu pentru a înlocui cartea. Nu. Cu siguranță. Vezi această provocare, o vezi tradusă și transmisă și la gimnaziu și mai ales la liceu? La ce te referi? Vezi concursul luând Ah, amploare și la o clasele de provocare? gimnaziu? Da. Da, adică mă Și la gândesc că, liceu? uite, spre exemplu, eu fac deja asta cu copiii. Noi, pentru fiecare carte citită, facem o fișă de lectură. Deci nu ar fi decât începutul unei colaborări. Și sunt convinsă că foarte mulți dintre profesorii de gimnaziu fac asta. La liceu, într-adevăr, nu le cer cărți de nu le cer fișe de lectură. Acolo dezbatem altfel, discutăm, mă rog, în unele situații în care e vorba de texte din programa școlară, facem rezumate sau, mă rog, urmărim momentele subiectului. Depinde ce vreau eu să ating la lecția respectivă. Dar la gimnaziu, da, încă facem fișe de lectură, absolut, da. Așa că nu va fi greu deloc. Mulțumesc, mulțumesc tare mult pentru contribuție. Aș vrea să întreb pe cei din Zoom dacă au comentarii și întrebări pentru invitații noștri și dacă au întrebări, îi rugăm să vorbească acum sau să pună întrebarea, să o scrie pe chat.
Avem, vă mulțumim pentru aprecierile care sunt pe chat și pentru contribuția pe care ați avut-o cu mesajele dumneavoastră pe chat. Deja, într-adevăr, am depășit un pic timpul pe care ni l-am propus, dar cred că l-am făcut cu folos și a fost interesant ceea ce v-am invitat să ascultați în seara aceasta. Aș vrea să mai rog pe invitați Aș să... vrea eu să spun ceva, iartă-mă Da, că te Cătălina, întrerup, Doina, sigur. dar să știți că v-ar aștepta să vă uitați cu toții, să ne uităm cu toții în chat, pentru că deja s-a creat acolo aproape o bibliotecă de resurse. Mai mulți dintre cei prezenți fac niște sugestii, spun cum procedează, fac recomandări de carte și mi se pare foarte interesant că discuția din chat a devenit o resursă în sine. Pe mine cel puțin mă inspiră și vă mulțumim că învățăm și noi ceva. Am copiat chatul și o să-l trimitem pe e-mail tuturor participanților care au lăsat e-mailul, adresa de e-mail. Vreau să vă mai rog pe voi, dragii mei prieteni invitați, să spuneți ce a mai rămas nespus. Oh. Alec. Îmi permiteți să Hai, intervin? Mirela, Am sigur, rămas sigur. nespus. Mirela, Există hai. o hartă a lecturii pe proiectul Merito, metodele pe care le-a prezentat Cătălina, plus multe, multe alte metode, sunt puse în documente pe harta lecturii, proiectul Merito. Dacă are cineva la dispoziție un link, ar fi extraordinar. E o bibliotecă extraordinară de modalități de valorificare a lecturii la clasă. Da, inclusiv film, carte, desen, scratch pentru Cosmin, evaluare cred că lecturii. ne va ajuta cu linkul. Mulțumesc tare mult, Cosmin l-a postat acum. Da, mulțumim. Mulțumesc, Cosmin. Mulțumesc și Mirela. Da. Și Da. începeți provocarea în orașele voastre. Nu știu dacă ești nevoie de proiect comun. Începeți, vă rog și vă provoc, vă arunc mănușa, să luați provocarea și să începeți provocarea în orașele voastre, cu Da. parteneri, cu prieteni, așa încât să valorizăm elevii, sunt stimulați de oamenii care trec pe stradă, de bătrâni, bravo, spun bunicii care trec, citești, bravo, băiete, bravo, fetiță, și primesc validare copiii pentru pasiunea lor. Asta contează cel mai mult. Sigur. Eu nu, mulțumesc Mirela pentru îndemnul către colegi. Eu v-aș ruga totuși să începeți provocarea, dar să-l începem împreună, pentru că unirea face puterea și exemplul acesta al unei țări întregi care citește, cel puțin eu am rugat câțiva dintre colegii de la CDI-uri, de la Centrele de Documentare și Informare din județ, să fie prezenți și voi lua legătura, noi vom lua legătura cu ei să începem pe centrele de documentare și de informare și am luat de asemenea legătura cu alți colegi de la CCD-urile din țară, cu Brăila, cu Vrancea, cu prietenii noștri din vecinătate și cu Buzăul și vom face acest lucru ca activitate la centrele de documentare și informare și invităm de asemenea pe toate școlile, pe toate bibliotecile din școli să se alăture proiectului nostru și să țină legătura cu Mirela sau cu noi la Casa Corpului Didactic Galați. Ale, că ai vrut să spui ceva și te-am întrerupt, te rog. Bine, ziceai să spunem ce a rămas nespus. Da. Da, sunt multe, dar, mă rog, așa, limite rezonabile. Vreau să o las pe, să-l las pe fete, pe doamne să vorbească înainte. Am început, eu vreau să termin eu. Așa că Așa. dacă mai au fetele ceva de spus, Cătălina, Ana, dacă nu fac eu încheierea. Stau și mă gândesc, mă uit că sunt 150 de oameni care au participat la întâlnirea aceasta. Să mă gândesc și încerc să vizualizez că suntem foarte puțini cei din această țară care încurajează lectura. Suntem foarte puțini, dar suntem extrem de importanți. Suntem extrem de importanți. Toți cei care au stat aproape 2 ore alături de noi astăzi, și nu numai aici, și în alte contexte, și caută soluții, și metode, și cărți noi. Aveți
toată stima și aprecierea noastră și trebuie să vă dați seama cât de important sunteți. Noi suntem țara din Europa care citește cel mai puțin. Și totuși, în această țară în care se citește foarte puțin, suntem acești câțiva oameni care vor să miște lucrurile și o să reușim. Este foarte importantă acțiunea. E importantă documentarea, e important să ne luăm resursele, să ne inspirăm. Avem acum surse de informații multiple, dar acțiunea este extrem de importantă. Nu lăsați nicio zi să treacă. Faceți orice lucru, micuț, cât se poate. Cât se poate. Că le citiți o fabulă la începutul orei, o să vedeți cum schimbă starea clasei, energia, atitudinea, o mică poveste. Gândiți-vă așa, încercați să aveți o imagine în minte, acea imagine a povestitorului care stă înconjurat de copii, că este în fața focului, că este la școală, că este într-un careu și copiii sunt acaparați de acea magie a poveștii și deodată totul se liniștește și totul se așează. Sunt sigur că dacă sunteți aici, ați trăit asta. Eu am trăit-o de foarte multe ori cu copii de diverse vârste. Și ăia cei mai mici. Nu tot îi prinde, cum au spus și colegele mele, nu tot îi prinde, dar când ai prins acea poveste care îi prinde, e magic. E magic. Eu am acum o poveste cu o oală care dublează totul ce pui în ea, pe care o spun la cei mai mici și sunt. Așa sunt. Și știu, aia e o cheie fermecată. Sfatul meu, rugămintea mea este faceți ceva. Această idee cu provocarea este extraordinară. E minunată ideea să ne unim, să facem tot, să ajutăm, să dăm mână de la mână, este extraordinară. Nu așteptați să se întâmple neapărat asta. De mâine, încercați, orice ați auzit, orice idee aveți, încercați, faceți o poveste, una cât de mică, citiți-o, vorbiți cu ei, lucruri simple, acasă, la școală, pentru că pas cu pas și prin acțiune învățați și prindeți curaj și mergeți mai departe și mai faceți și mai faceți și mai faceți. Încă o dată, vă doresc mult succes, vă mulțumesc din suflet că sunteți în acest trib al oamenilor care încurajează lectura. Este ceva foarte ciudat în această țară, dar extrem de prețios. Pentru că noi suntem acea oaie neagră care merge în invers și mulți o arată cu degetul și râd, dar care este cea care s-a trezit și face lucruri care sunt foarte importante. Alex, îți mulțumesc foarte mult pentru precizările tale. Îți spun că sunt într-adevăr 150 și ceva de oameni aici, dar mai sunt încă câteva sute care ne urmăresc live pe Facebook și poate care nu au vrut să intre în Deci Zoom. suntem mai mulți. Suntem mai Suntem mai mulți. mulți E decât, bine. da. De asemenea, nu plecăm înainte de a vă repeta îndemnul de a încuraja pe toți copiii și pe toți colegii dumneavoastră să citiți, să citească și să participe la proiectul nostru și vă încurajăm de asemenea să ne scrieți casă, să-i scrieți Mirelei sau să scrieți la Casa Corpului Didactic din Galați ca să participați împreună cu noi la acest concurs. Eu vă mulțumesc frumos că ați fost cu noi, vă mulțumesc că ați acceptat provocarea noastră, mulțumesc invitațiilor mei că au fost și au luat din timpul lor și au venit la noi în webinar și au povestit lucruri atât de interesante și vă dau întâlnire o dată când vom povesti alte povești la fel de interesante. Vă mulțumesc frumos! La revedere! Mulțumim, Cosmin, că ai fost cu noi, ca de obicei!